Regula de acordare a ajutoarelor umanitare sub formă de alimente primite de la Uniunea Europeană a fost schimbată anul acesta. Mai exact, primăriile nu mai au niciun rol în ceea ce privește alcătuirea listei cu beneficiarii ajutoarelor. Ea s-a făcut la nivel național de către oficialii Ministerului Muncii, numai că, așa cum era previzibil, au apărut și primele nemulțumiri legate de modul în care au fost selectate persoanele care vor primi alimente din partea Uniunii Europene. S-a întâmplat și cu femeia din imagini, care susține că a fost privată de acest drept. Locuiesc în casa părinților, n-am casă, n-am masă, n-am nimica. Și nu mă trăiesc numai pe banii aceștia, 2.340.000, 234 de lei în termenul dumneavoastră, cum spuneți. Anul trecut ați primit ajutoare? Și în al an am primit. Iar anul acesta nu mi s-a venit și mie acel bon, care l-a venit la toată lumea. Unde mă pot și eu adresa? Ar fi ajutat acest aliment? Pe cum să nu? La 234 de lei vă dați seama că nu am alt venit. Femeia suferă de epilepsie. În casă locuiește cu mama sa, care are un handicap. Veniturile sunt la fel ca ale fiicei sale, numai că, dintre cele două, doar una a primit dreptul de a beneficia de ajutoare alimentare. Mama, ce sănătate este? 234, tot nevăzătoare, handicap gradul 2. Mama a primit? Mama a primit și mie mi-a venit. Și că mama e pensionată acum, mai de curând, și eu de ani de zile, că sunt bolnavă de la vârsta de 8 ani și am 46 de ani, în 47. Sunt epileptică, domnul, o boală din aia vindecabilă. Reprezentanții Serviciului de Asistență Socială de la nivelul primăriei ridică neputincioși din numeri. Ei nu pot interveni în genul acesta de sesizări, căci nu au avut nicio contribuție în ceea ce privește alcătuirea listelor. Listele nu s-au întocmit ca și până acum de noi, au primit direct cupoane, deci cei beneficiari nu mai este o listă completă a oamenilor în momentul ăsta. Cuponul este documentul prin care se va atesta calitatea de beneficiar al pachetului cu alimente de bază. El nu are valoare financiară, este netransmisibil și cuprinde datele de identificare a beneficiarului. Valoarea coșului de alimente este de aproximativ 128 de lei și va fi oferit o singură dată pe an. Pe baza cuponului, beneficiarul primește 4 litri de ulei, 4 kg de zahăr, 4 kg de făină albă, 4 kg de făină de mălai, 2 pungi de paste făinoase, 8 cutii de conservă de carne de porc, 6 cutii de conservă de carne de vită și 10 cutii de pate de ficat.